Știți că pentru mine menghinele rapide reprezintă al doilea om, al doilea ajutor, dacă vreți să-l numiți așa. Ați văzut asta în toate proiectele mele, că folosesc menghine rapide. Astăzi o să vă prezint câteva menghine rapide de la Trooper Expert. Anul trecut, când am fost la cei de la Bolman, în satul mare, am avut ocazia să văd aceste menghine, să zicem, sau mai multe produse de la Trooper în realitate și mi-am dorit să fac un clip detaliat cu fiecare, ca voi să le vedeți îndeaproape, pentru că personal mie mi se par destul de interesante, cu un raport calitate-preț foarte bun. Așadar, astăzi vreau să vorbim despre aceste menghine rapide de la Trooper Expert, dar și despre cleme, putem să le numim și pe acestea menghine tot așa rapide. Mi-au plăcut cum arată, mi-a plăcut conceptul în primul rând și la început pot să zic că nu le-am înțeles prea bine. Vedem că forma lor este mai ciudată. Dacă ne uităm la această menghină, de exemplu, nu prea poți să o strângi așa cu mâna, că nu este foarte confortabil. După care mi-am dat seama că de fapt sistemul lor de fixare este așa. Practic cu tija în sus dacă lucrăm într-un plan orizontal, pentru că aici avem comenzile, aici avem butoanele. Foarte important la aceste menghine, se găsesc bineînțeles în diferite lungimi în funcție de aplicațiile pe care le faceți voi și dacă aveți nevoie de o lungime mai mare sau mai mică. Foarte important la ele, distanța dintre tija principală și partea de sus este de aproape 80 de mm, aproape 8 cm. Asta înseamnă că o să putem să folosim menghina la depărtare puțin de margine. Adică nu trebuie să fixăm menghina chiar pe margine și asta este un lucru bun din punctul meu de vedere. M-am lovit de foarte multe ori de situațiile în care nu puteam să prind chiar de margine și nu aveam ce să fac, nu puteam să folosesc o menghină rapidă și atunci foloseam o menghină clasică cu șurub care era mai lungă și cu prinderea undeva aici. Acest model are 8 cm și după cum vedem, picioarele de fixare sunt ieșite mai în exterior față de corp. Deci aici avem o zonă ce ne permite să prindem, de exemplu, un toc de ușă care are baghete în exterior ca să acopere golul de ușă. Cu acestea avem posibilitatea să fixăm acel toc, pentru că avem aici disponibil 1 cm și ceva aproape până să ajungă la corpul menghinei și atunci ne poate ajuta. Dacă avem aici o suprafață, un teu de exemplu de 1 cm și noi vrem să strângem după el ca să nu-l rupem, putem să folosim o menghină de genul acesta. Bineînțeles că una dintre funcțiile importante pe care ar trebui să le aibă este funcția de împingere. Se poate scoate partea din față, partea de sus și se poate monta invers aici. Avem pur și simplu o clemă, aceasta, un buton pe care îl apăsăm, după care introducem partea superioară aici, eliberăm butonul și ea se fixează. Iar în acest moment, dacă eu o să apăs, puteți să observați aici, dacă eu o să apăs, practic ea o să împingă, nu o să tragă. Foarte simplu, apăs pe buton, scot partea aceasta, o introduc aici înapoi, apăs pe buton, ea clipsează și este gata de lucru, acum poate să și strângă. Îmi place că bara aceasta pe care ea culisează nu este dreaptă, este ranforsată, nu știu dacă o puteți observa voi foarte bine pe cameră, are această proeminență aici și aici, iar pe mijloc are un spațiu mai subțire, să zicem. Deci probabilitatea ca această tijă să se îndoaie sau să nu mai funcționeze bine sistemul de culisare este foarte mică față de una dreaptă care poate să adune, știu eu, rugină sau praf și așa mai departe. Îmi place sistemul că funcționează așa, cu tija în sus. În unele situații, într-adevăr, s-ar putea să fie nefolositor să ai tija în sus, dar ele sunt gândite și dacă vrei să prinzi ceva așa pe masă, vedem că avem aceeași distanță, chiar dacă tijele nu sunt la fel de lungi, să avem o suprafață dreaptă aici. Deci le putem lăsa, vedem că suprafața aceasta este destul de dreaptă, le putem pune pe o masă, de exemplu, și putem să strângem de jur împrejur un cerc în această poziție, chiar dacă tijele diferă, da? Am una de 300, una de 400, pot să le folosesc pe ambele așa în această poziție, pentru că capul acesta este la fel. Cred că înțelegeți la ce vreau să mă refer și probabil așa a gândit-o și producătorul. Într-adevăr, nu are sistem rapid de desfacere, să putem să le folosim cu o singură mână, cum există alte variante pe piață, dar funcționează clasic. Apăsăm pe pârghia a doua, după care putem cu cealaltă mână să desfacem cât de mult avem nevoie, după care schimbăm degetele și putem apăsa pe pârghia principală care ne ajută să strângem.
Așa, pe strângerea aceasta sunt confortabile, se pot strânge foarte, foarte bine cu o singură mână. Forța de strângere între fălci la aceste modele, chiar dacă lungimea diferă, este de 165 de kilograme, deci strâng foarte, foarte puternic. Plasticul este unul de calitate, mie personal îmi place, văd că are diverse ramforsări aici și pe o parte și pe cealaltă, astfel încât să fie cât mai rigid, dar o să facem și un test de rezistență, o să trântesc una dintre ele pe jos de câteva ori, să vedem dacă se întâmplă ceva cu ea. Acum să vorbim și de clemele mici, cleme pe care de asemenea le putem folosi cu ușurință, mai ales modelul acesta care este destul de mare și se apasă greu. Ce îmi place la acestea? Îmi plac foarte mult piciorușele. Nu știu cât de bine se observă pe cameră. Acestea sunt mobile, deci intră pe o suprafață dreaptă și calcă drept. În același timp au spațiu făcut și pentru obiecte, să zicem, rotunde. Spre exemplu, dacă vreau să prind clema de această tijă filetată, am un loc acolo unde pot să o prind și ea nu iese așa ușor cu una cu două afară. Deci aceste spații create special pentru fixare pe obiecte rotunde își fac treaba destul de bine. Pe o suprafață dreaptă, de fapt și aici avem spațiu creat pentru suprafață rotundă, pe acestea avem aceste V-uri, să le zicem, în material. Dacă nu ar avea aceste V-uri, să prinzi o clemă de genul acesta pe o suprafață rotundă ar fi aproape imposibil, pentru că va sări de fiecare dată și după cum vedem, închiderea este foarte, foarte bună chiar și așa, iar pe o suprafață dreaptă, dacă prindem aceste cleme, vedem cum fălcile calcă drept. Cred că le putem vedea aici foarte bine pe margine. Porțiunile negre, ele calcă tot timpul drept pentru că se mișcă stânga-dreapta. Bineînțeles, și aici există mai multe dimensiuni în funcție de lucrările pe care le aveți. Pentru lucrări foarte mici sau dacă lucrați în studiourile foto-video și aveți nevoie să prindeți fundalurile, cu asemenea cleme le puteți prinde foarte, foarte bine pentru că sunt foarte puternice. Haideți să vedem cât de mult rezistă și la șocuri. Haideți că mi-am făcut de cap cu una dintre ele. Am vrut să văd cât de mult rezistă. Știm cu toții că pe șantier nu se menajează deloc aceste menghine. Cei care le folosim pe șantier, cei care le folosesc la mobilier, acolo da, nu o să se strice niciodată, dar pe șantier, cel puțin în regimurile de demolări și construcții, acolo se scapă pe jos la greu, cad singure la greu dacă le pui pe un capăt de grindă să țină până te duci pe partea cealaltă, dacă rotești de ea și nu îi strânsă foarte tare o să cadă pe jos. Ați putut observa în imagini că am maltratat-o, pot să zic, am dat și cu ea intenționat de pământ, am lăsat-o să cadă de la nivelul meu fix pe beton, atunci nu se întâmplă nimic cu ea, nu se rupe, nu nimic, dar am început să dau așa cu ea, iar aici în partea din spate avea o bucățică de plastic care ieșea în exterior, cred că o puteți observa și voi aici. Nu s-a rupt mânerul, nu s-a rupt nimic. Avea această bucățică aici, care ieșea în exterior și aceasta s-a rupt. Plasticul pare de bună calitate, dacă nu s-a rupt nimic la testele pe care le-am făcut acum cu ele, chiar sunt ok. Aici cauciucul, într-adevăr, cum le-am bătut de beton ultima dată, are o urmă aici, o mică tăietură chiar, dar aceste manșoane din cauciuc sunt destul de moi astfel încât să protejeze materialul. Trebuie să înțelegem că eu am făcut testul ăsta să le duc puțin în extrem. Cel mai important e să nu se rupă fălcile de fixare și să nu se rupă mânerul astfel încât să le mai putem folosi. Bucățica asta oricum nu avea nicio treabă aici din punctul meu de vedere, pur și simplu ieșea puțin așa în exterior, deci neimportantă atâta timp cât ea funcționează foarte bine și o poți să o strângi la maxim cu mâna fără să se întâmple nimic cu ea, după care apeși și ea funcționează foarte ușor în continuare. Asta este un lucru foarte important din perspectiva mea. Aștept să-mi spuneți părerea voastră jos în secțiunea de comentarii, cum vi se par aceste menghine de la Trooper, dacă vă place modelul acesta cu tija în sus, pentru că altfel așa se poate apăsa și așa, destul de ușor să zic, dar nu mai este poziția firească, confortabilă cum a gândit-o producătorul. Producătorul a gândit utilizarea ei așa, să apeși și tija să urce
nu să coboare. Aștept părerea voastră jos în secțiunea de comentarii, scrieți-mi cum vi se par aceste menghine de la Trooper, dacă vă plac, dacă nu sau ce părere aveți despre ele. Dacă vreți să aflați mai multe detalii, în descrierea clipului găsiți link către bolmanindustries.ro sau către magazinul online Scule Shop dacă vreți să le achiziționați. Dacă v-a plăcut acest videoclip, nu ezitați să-mi dați un like, un share și să vă abonați la acest canal pentru că este gratuit. Eu sunt David și până data viitoare, vă salut!